Într-un meci restant, contând pentru etapa 18-a din Liga 1 de futsal, Autoberga Modeva a învins pe teren propriu cu scorul de 4-0 pe CFR Timișoara. În urma acestui succes, devenii și-au asigurat primul loc în sezonul regular cu o etapă înainte de terminarea acestuia, lucru care le oferă un program mai avantajos în play-off. Victor Acosta, antrenorul principal al celor de la Auto Bergamo, s-a declarat mulțumit de jocul echipei sale, dar și de atingerea acestui prim obiectiv. Bueno, nosotros teníamos la obligación de ganar este partido. Am avut obligația să câștigăm acest meci. Porque el objetivo era acabar primeros, el primer objetivo lo conseguimos. Pentru că obiectivul era să terminăm primii, primul obiectiv l-am îndeplinit. Y estoy muy contento por los jugadores, creo que ha sido una liga larga. Este foarte mulțumit pentru jucători, au rămas în top de-a lungul campionatului. Y ahora viene lo más difícil, la Copa, que será muy difícil, y después los play-offs. Y tenemos que prepararnos bien para la Copa y para los play-offs. Și acum vine ceea ce este mai greu, prima Cupa care este foarte dificilă și play-off-ul unde la fel trebuie să ne pregătim foarte bine. Creo que los jugadores hoy jugaron con una intensidad muy, muy alta, sobre todo en defensa. Cred că jucătorii astăzi au jucat cu o intensitate foarte mare, mai ales în defensivă. Y eso permitió que ellos no pudieran hacer ningún gol. Și asta a dus ca ei să nu poată înscrie niciun gol. Y los entrenadores cuando no sufren goles, acabamos muy contentos del equipo. Și antrenorii când nu primesc niciun gol, sunt foarte mulțumiți de echipă. Timișorenii, care nu aveau mari așteptări de la meciul de aseară, speră să revină la Deva în semifinalele campionatului, Auto Bergamo fiind calificată direct în această fază a competiției. Ne așteptam să pierdem, ce-i drept, dar cred că am făcut un joc bun față de cel de la Dorhei. Sper să ne recăpătăm încrederea după acest meci. Chiar dacă am pierdut onorabil, având în vedere că am avut doar 5 jucători, între care doi juniori, și eu zic că am făcut un joc bun. Ce urmează? Urmează play-off, urmează să jucăm, cred că 99% cu Ciorăști, cei de la Ciorăști, sau ori cu Buzău, ori cu Ciorăști. Sper să ne calificăm acolo și cu siguranță vom da totul ca să întâlnim din nou Deva în semifinale. În ceea ce îi privește pe cei de la Auto Bergamo, aceștia își propun pentru început câștigarea Cupei României, iar după aceea cucerirea titlului național la futsal. A fost un meci frumos, ambele echipe au jucat futsal, o să se vede mâna lui Robi, la echipa cealaltă normal, un futsal frumos, ca dovadă au fost în tot meciul 4 faulturi, parcă ceva de genul acesta, bravo echipelor și sperăm să în continuare să facem treabă bună, să ne îndeplinim obiectivele, cupa în primul rând și după aceea să ne batem la campionat. În ultima etapă a sezonului regular, Auto Bergamo va juca sâmbătă 12 martie de la ora 17 pe terenul ultimei clasate Clujana-Cluj.